Hi again! Bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi o să învățăm cum se folosește corect present simple al verbelor în engleza de afaceri. V-am pregătit 4 texte însoțite de 4 imagini sugestive pentru a reda niște noțiuni despre 4 domenii din acest sector, business. Avem cele 4 titluri scrise chiar sus. Biopharma, Home Shopping and Logistics, Food and Food Service și, nu în ultimul rând, Entertainment and Media. Așa cum ați observat, sunt 4 domenii total diferite. Textele le vom recunoaște și după imagini, dar și după conținut. Așa că haideți să pornim. La fiecare text avem de ales varianta corectă între 2 posibile verbe, ambele la present simple, dar una e evident, una dintre forme este greșită. Am să citesc textul în întregime și apoi facem selecția verbelor corecte, formelor corecte ale verbelor. We produce or produces sugar and cooking oil. The company have or has restaurants, cafes, and food shops. It provides or provides meals for restaurants, schools, and hospitals. Nu cred că mai este cazul să traduc. Vă explic și vă aduc aminte foarte pe scurt că la present simple, majoritatea verbelor din limba engleză preiau forma de infinitiv a verbului, adică forma care există în dicționar, pe care o găsiți în dicționar fără prepoziția to, pentru că ele apar însoțite de această prepoziție, numai că la persoana a treia singular, când subiectul este he, she sau it, pentru obiect animal, dacă nu este persoană, vom pune la sfârșitul verbului terminația s sau, după caz, la unele verbe chiar e și s. Deci unele verbe primesc această terminație în funcție de structura verbului și mai ales de terminația verbului respectiv. Adăugăm uneori s în loc de s, dar în tot cazul s există la persoana treia singular la acest timp. Bun. Având în vedere că subiectul în primul nostru caz, da, we, este de persoana întâi plural și deci nu de a treia singular, evident că forma corectă este produce, da? Eu o să vă spun din nou forma corectă, cap-coadă, eliminând automat forma eronată de aici. We produce sugar and cooking oil. Producem zahăr și ulei de gătit. The company, de data aceasta avem has. De ce? Pentru că este present simple al persoanei a treia singular. The company îl putem înlocui, acest subiect, cu pronumele personal it, care se referă la obiect. Da? Am zis tot ce este obiect sau animal, înlocuim cu it. Dacă este persoană singular masculin, înlocuim cu he, ca pronume personal, și dacă este tot persoană, dar de feminin de data aceasta, singular, feminin, avem și. Deci doar în aceste 3 cazuri putem folosi verbele cu terminația s. Aici avem o formă specială, adevărat, nu punem have plus s. S-ul, terminația aceasta, se adaugă la radicalul cuvântului, la o parte din cuvânt, da? Se elimină terminația, se adaugă acest has. Este forma finală. The company has restaurants, cafes and food shops. Compania are sau deține restaurante, cafenele și magazine alimentare. It se referă la company, deci din nou punem s la verb. It provides meals for restaurants, schools and hospitals. Furnizează sau livrează mese pentru restaurante, școli și spitale. Vă dați seama că acest text se încadrează la domeniul food and food service, da? Al doilea text, am să-l citesc direct. Facem selecția pe măsură ce citim. Da? Având în vedere că subiectul este tot de persoana întâi plural we, adică noi, automat verbul nu va avea terminația s. We export medicines to countries around the world and we develop new biotechnological products. În ambele cazuri, pentru că e vorba de 2 verbe aici, în 2 texte diferite, da? Folosim varianta fără s, pentru că subiectul este we. De fiecare dată este persoana întâi plural. Da? Noi exportăm medicamente în țări din întreaga lume, în toată lumea. Dezvoltăm, develop, printre altele, are și sensul de a dezvolta, dezvoltăm noi produse biotehnologice, deci aici este legat de
Biopharma, da? Așa cum ați văzut mai înainte, ca titlu, Biopharma. Mergem la cel de-al treilea domeniu, automat la cel de-al treilea text și avem the company produces, vom alege varianta cu S, pentru că the company, din nou, spun că se înlocuiește cu pronumele personal it, de persoana a treia singular. Da? Pentru neutre, în general, da? Folosim acest lucru. The company produces films for the Korean market and abroad. Compania produce filme pentru piața coreeană și pentru ce este în afara pieței, adică pentru străinătate, ce e în afara țării. We import fără să, pentru că de data asta subiectul e we, așa cum ați observat, films from foreign production companies and we have, iarăși forma de, nu luăm forma de persoană transmită, we have 8 cable TV channels and the chain of cinemas. Importăm filme din de la companii de producție străine și deținem, have are mai multe sensuri, a poseda, avea, deține, și așa mai departe, și deținem 8 canale TV de cablu, precum și un lanț de săli de cinema. Normal că acest domeniu se leagă de titlul Entertainment and Media. Și avem și un alt text legat de home shopping and logistics, să-l citim. We provide a home shopping service, deci provide, prima formă. We have, tot prima formă, da? Deci nu ne legăm de formele cu S, cu S la sfârșit, pentru că nu este persoana a treia singular, repet. We have a logistics center. It, de data aceasta punem S, pentru că e vorba de it ca subiect, dar it provides transport and delivery services. Am să și traduc. Noi furnizăm, deci provide are sensul de a furniza, serviciu de cumpărături pentru acasă, deci probabil online. Avem sau deținem, da, un centru logistic, iar de data aceasta it înlocuiește pe ca subiect pe Logistics Center, da? El devine subiect sub forma pronumelui personal it, pe persoana a treia singular. El, cine? Centrul logistic, furnizează sau oferă servicii de transport și livrări. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine. Sper că v-am fost de ajutor. O să revin și cu multe alte subiecte interesante pentru voi din domeniul corespondenței și a corespondenței în afaceri și a afacerii și a englezei în afaceri. Nu uitați să dați like la acest video, să vă abonați la canalul meu și vă aștept și cu noi alte subiecte super interesante.